Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou episod din seria Baldur's Gate 3. Ia să vedem. Suntem aici în colonia miconizilor și vom face un long rest. How much further can I go? Să vedem dacă putem vorbi cu companionii noștri. Hey, soldier. Nu cred. Nu știu dacă putem să-l luăm pe Halsin în parteul nostru. Ia să vedem. N-are ceva. Nu putem doar să-l întrebăm despre acel blestem și încă ceva. If you don't die at their hands, then you become one of them. We have to get to Moonrise, but the less time we spend in its blighted surrounds, the better. I studied one up close. Closer than most would care to be to those things. A drow attacked me and I defended myself. Afterwards, I was able to examine the tadpole that emerged. Hideous, but fascinating. Like nothing else in nature, I'm glad to say. Hopefully. I've chosen a successor as first druid, Francesca of the High Forest. I sent a bird to summon her. Wrath has promise, but he's not ready yet. The Grove needs experience and a strong hand. The Grove needs to move beyond the mistakes of the past. What it needs is an unknown quantity. An outsider who can enforce the Oakfather's teachings without bias. This is why I chose Francesca. Se pare că în locul lui a ales-o pe Francesca să conducă acea grotă a druizilor. Indeed. Francesca, care era un outsider, nu era din una din membrii grotei. Precious little, but I'm quite certain it can still be found. Those illithid creatures threaten the natural order. It's my duty to do what I can to stop them. There's also the shadow curse. It's an affront and must be cleansed. I helped overthrow Ketheric Thormund his dark justiciars years ago, but I failed to prevent him from unleashing darkness across the region before he was defeated. If I can join you and get close to Moonrise, perhaps I can lift this curse, just as you find a cure for your infection. Ok, deci Halsin a ajutat la înlăturarea lui Ketheric Thorn, dar nu a reușit să-l oprească să arunce acel blestem. Well, there's hardly anyone left to share Și de aceea vrea să vină cu noi la Moonrise Tower. Few who witnessed the fall of Moonrise still draw breath. What Ketheric Thorm unleashed is not something that nature can undo by itself. I must do what I can. I studied the shadow curse for years. But to truly understand it and stop it, I must reach its source. Perhaps, but we'll need to get closer before I can put my theory into practice. Put it from your mind for now. Once we near the curse, then there will be more to be said. Precisely. Then perhaps I could have done something about both the shadow curse and Ceremorphosis aberrations. But in my eagerness, I put far too much faith in the abilities of Aradin and his band. We didn't even get close. Miss it? Oh dear, no. It's a terrible burden. Takes you away from nature and forces you to deal with others' problems and personalities. Be wary of anyone who actually wants such a role, I say. Likely they don't understand it, or they have ill intent. I'm just glad to be out here amidst the Oakfather's creations. There are few things that are too strong for me. And cast those regrets aside. You did not get caught up in the moment. You seized it. In other circumstances, I would have done the same. A bad impression. Impossible.
With such stimulating company? Never better. Cam atât cu Helsin. Asterion vrea să vorbească cu noi. Looking at something? The only benefit to a mirror when you have my condition, it doesn't quite make up for the lack of a reflection, mind you. Preening in the looking glass. Petty vanity. Of course I miss it. I've never even seen this face. Not since it grew fangs and my eyes turned red. I don't know. I can't remember. My face is just some dark shape in my past. Another thing I've lost. What? And what do you see, exactly? Oh. Go on. Very good. Now just tell me I'm beautiful and we can call it a day. Hai să zicem că Carlac e frumoasă și el e destul de ok. How dare you? I thought we had something special. Still, you're nice too. I better get some beauty sleep. It seems I need it if I'm to catch up with the competition. You know, I've been catching myself smiling more lately. I think that's your fault. On one hand, they seem useful. But on the other hand, or perhaps tentacle before long, we know where they're coming from, and what lies at the end of that path. I never expected ceremorphosis to be tempting. I think we should resist these powers. There's simply too many unknowns for us to risk it. Ar putea să aibă dreptate Shadowheart. Ia să vedem dacă o putem convinge că avem nevoie de aceste puteri. Well, perhaps you have a point. Fine. Let's explore these powers then. I just hope we don't come to regret it. Wouldn't you be in my place? If there's even the slightest chance that Shah worshippers remain within our reach, we should try and find them. Even if they're all long gone, and that seems quite likely from what we know, who knows what they may have left behind for us to use? My people are nothing if not resourceful. As long as I've prayed to Lady Shah, I've wished to serve her as a dark justiciar. There is scarcely a greater way to fully dedicate yourself to Lady Shah, save perhaps if you become the head of her church. To become a dark justiciar is to become the Night Singer's sword arm, her implement with which she will cast down the unbelievers and win the final battle to restore her perfect, endless darkness. It's all I Cam ever fanatici wanted. acești Dark I Justiciars. prayed it was my calling. But Mother forbid me from seeking to prove myself worthy of the rank. She said I was not ready. Not my mother, I should add. The Mother Superior, head of Lady Shah's enclave in Baldur's Gate. Sometimes I wonder if she would ever deem me ready. I owe her everything, and I only wish to serve, yet she can prove inscrutable. I don't know.
Perhaps if I succeed in my mission and reach Baldur's Gate. Hope has little place amongst Lady Shah's children. It's an illusion, a distraction. But for this, I hope my time will yet come. Hai să mai încercăm cu laser și apoi mergem la Speak. culcare. Mark my words. This power would be no blessing, but a curse. You might as well ask me to gouge out my eyes for the promise of sight, or slice off my tongue for the promise of taste. Consume all the gate tadpoles you wish. I'm not so craven. Ia să vedem, putem să o convingem și pe aia. Nu prea. Hai să mai încercăm o dată. De data asta am reușit. Ia să vedem ce zice. Perhaps you... No, that's absurd. When the tadpole has stretched to every pore and slithered through every vein, what am I to do then? It won't hear my screams. It won't care if I beg. I will be remade in its image. My faith in Vlaakith will guide me, and my own might will sustain me. I have no need of this depraved power. Se pare că nu vrea. Nici o șansă cu laser. You might be right. The Githyanki have long studied Gale and used what we've learned. The Zaithisk itself was devised from such knowledge. The tadpole is perhaps not just a curse, but a weapon I can twist and mold to my advantage. Very well. I will swallow my disgust and avail myself of the parasite's powers. Perhaps if I'm in need of relief. Until then, I'll enjoy watching you squirm from the anticipation of it. Cam atât, altceva nu mai avem de făcut. Here we go. De fapt, hai să mai lăsăm câteva iteme în cufăr. Something good Să here. avem spațiu I la hope. suficient în cazul în care mai găsim ceva folositor. De fapt, mai găsim ceva folositor. Sigur o să găsim ceva folositor.
Cam atât. Iar ne vizitează gardianul. Don't worry. I have things under control. For now. I see you've been using the powers the tadpole gives you. Good. But things haven't gone as you expected. You hoped a druid as powerful as Halsin might be able to remove your tadpole. But he couldn't. You're desperate to be rid of it. Understandable. But you're looking for solutions in the wrong places. Hai să vedem ce vrea să spună cu asta. Your parasite is unusual. It is wrapped in magic that prevents its removal. Until the source of the tadpole's magic is destroyed, any attempt to remove it will kill you. You were lucky that Halsin knew this. His instincts are right. The parasites are merely a symptom of a greater sickness in Faerûn. I have kept a careful watch on the movements of the cult. Though the Absolute's aims are not yet clear to me, its methods are. These parasites are more than illicit spawn. They are vessels for control. The infected hear the voice of the Absolute and believe it to be a god. You witnessed it yourself with Priestess Gut. That is how the cult of the Absolute is spreading. The highest of their rank, the True Souls, carry a tadpole just like yours. It is how they receive their orders. It is what makes them obey. When the order to transform is given, it will not be a matter of days. They will be mind flayers in an instant. Ok, deci cineva va trebui să dea ordinul pentru transformare. Ne vom transforma instantaneu. Hai să vedem cine pretinde ea că e. It's complicated. But I'm an adventurer, just like you. Just like you, I was infected with a mind flayer parasite. No, deci ea e infectată. I seek to be free of it. I've been trying to escape from this evil for a long time. Once, I almost succeeded. Now, through you, I've been given a new chance. You can go where I cannot, and I can protect you from that evil. If we work together, we may turn this around. Hells, they need me. I have to go. Hai să vedem ce se întâmplă The acolo. power I used to protect you, I stole it from someone. They want it back. I will hold them off for as long as I can, but sooner or later I will be worn down. You must discover the source of the magic that controls the parasites before that happens. The cultists are gathering at Moonrise Towers. Use the powers your parasite oricum merge gives la you to Moonrise convince Tower, them you așa are că one of them. And when you find the source of their magic, destroy it. Go. Our freedom depends on it. Dacă zici tu, așa o fi. Baelen, where are you? Hai să continuăm să explorăm. O
să mergem în direcția asta. Uite, aici găsim și pe Baelen, cu legătorul de ciuperci. Trebuie să scăpăm de ciupercile astea. Da, nu vrea să dispară? Ok, a dispărut, e bine. No one back home will ever believe this. Tot a mai rămas una. Ai grijă, Sterian, că... Stop! Stop! Bibberbang! You recognize the name. Bibberbang, a mushroom that releases dangerous spores. Highly flammable. I know that! Scroll! Escape! My bag, please! I've dropped it somewhere! Thank you! Thank you! Hai să-l ajutăm. Bad idea. Trebuie să ajungem aici la rucsacul lui. Cred că putem lua pe aici, pe sus. Să vedem dacă putem să îl aruncăm. Hai să salvăm mai întâi. Să nu facem ceva greșit. Oh, I'm all right. God, I can finally breathe. Să vedem dacă găsim ceva pe partea asta. Parcă era ceva ascuns în colțul ăsta. Un inel. Nu știu dacă putem ateriza aici. Ia să încercăm un scroll.
Ok, s-au activat peste tot. What's that? Da. Acum e doar o capcană a morții. Hai să mai încercăm o dată. O să-i dăm reload, că n-avem încotro. De fapt, ia să încercăm cu Tarbase Mode. Poate, nu se activează. These boots have seen everything. Iar s-au activat. Da, nici o șansă. N-avem de ales. Nu cred că mai putem ieși de acolo. Sau ia să vedem, poate avem vreun Misty Step. Ne putem teleporta. Have to keep going. Cam atât, nimic. Mai mult am venit degeaba. Trebuie să scăpăm de torța asta, că ne poate arunca în aer. Ia să vedem un Misty Step. Da, nu pare să avem. Încercăm să o luăm așa ușor pe marginea asta. What were you saying?
I was looking for Deneth. She'll be worried sick. I must need to go. For you. Your trouble. Ta. Ne-a dat un scroll de invizibilitate. Hai să vedem, nu știu dacă aceste plante de Sussur ne ajută cu ceva dacă le luăm. Dacă le scoatem la suprafață știu că își vor pierde proprietățile, ce anume să anuleze magia. These flowers. What is this feeling? Let's move. What fools these mortals be. Certainly. Trebuie să ne îndepărtăm de floarea aia. Fuck yes. That's it. Ok, era să ne luăm prun aici. Never a dull moment. With haste. Pilro. Cred că e unul din acei drau pe care trebuie să-i mai găsim. Da, păi el pare a fi. Hai să ne luăm în poziție așa mai de avantaj. What now? Uite, mai e una aici sus. Ready for another round? Incoming. Nu prea avem ce să aruncăm în ea. Easy. Wounds are too much to bear. Mama, critical attack. Ne-a lăsat cu unul la viață.
no time to die. You must get up. Nu se poate să dăm miss. Let's cook with fire, baby. $250 de kilograme. Nu cred că o putem arunca. Noroc cu Carla, că altfel... Se băgă repede două poțiuni. Moving in. Nothing important is ever easy. Let's turn someone inside out. All right, Karlak, it's go time. Battle of wits. Pawn to cleric 4. This is gonna feel good. Got it. Shall we dance? Time to move. Is that blood? No. Never mind. Very well. Direct me. Hai să ne lăsăm partea în urmă și să mergem cu caracterul nostru. Nu vrea să vorbească cu noi. Vrea să ne batem direct. Da, și a venit și acest bulet. Din nou. Bine măcar că nu mai poate ajunge la noi. Trebuie să ne răzbunăm pentru ce ne-a făcut data trecută. Am ratat. Smell blood.
Ok, ne-a hipnotizat. Mi-e teamă că am aruncat o bombă de asta, să nu-l aruncăm în abis aici, să nu mai putem găsi. Prea departe. Hai să încercăm să-l dăm acest ray of fear, dar fără prea mare rezultat. Nu putem trece. Nu, la asta șanse ca și cum n-ar fi. Bine că am ieșit din transă. Iar a fugit. Da, e de belea. Ia să vedem dacă avem ceva, o travă. Hai să folosim săgeata asta. Că nu-și mai poate folosi magia. L-am și pus la podea. What's inside? Vorbește de gardianul de la forjă. Mention of a hot hammer. Whole adventure in a nutshell. Maybe I need more pockets. Don't waste a step. Hai să încercăm să luăm scoarța acestui copac. Știu că trebuie să ne apropiem de trunchiul ăsta, dar nu știu exact pe unde. Mă uit aici. I've got the plans in this
Sussur. Now I need somewhere to craft it all. The forge at the blacksmith's house should do. Ok, ca să craftăm armă ne trebuie primul rând să mergem la acea forjă din satul Moonhaven. What's in here? Hai să vedem, trebuie să luăm, cred că trebuie să luăm și chițele, nu sunt sigur, dar hai să le avem la noi. Era un scroll așa parcă. Uite, asta e. Și cred că ne trebuie și ceva armă. Nu mai știu care erau exact armele care le puteam enchanta. Hai să luăm și cartea asta, că n-am folosit-o, am uitat de ea. Cui să-i o dăm noi? Să-i o dăm noi Asterian? Let's get going. Hai să încercăm să o deschidem noi, de ce nu? Dar știu că are ceva cu magie și e mai greu de trecut cecurile. You try to examine the book, but the longer you stare, the more those piercing amethyst eyes draw you in. Please don't open the creepy book. That looks terribly heavy. Why don't you let me carry it for you? Hai să încercăm. De ce nu? Din ce mi-amintesc, ne dă un spell de a vorbi cu morții. Dar nu știu de ce level e. The book's pull is irresistible. You feel changed, bettered for having opened it. Suddenly you are capable of anything. Filling mountains, darkening suns, conversing with the dead. Glyphs shift gently before your eyes. Words slip into your mind, onto your lips, forming words you don't understand. And something is trying to reply. Trebuie saving throw, ia să vedem, 10. Destul de departe. Cred că mai avem puncte de inspirație, mai putem încerca. The symbols dart beneath your eyes, warping and twisting. Your head throbs, but you almost understand. Încă un saving throw. 15 de data asta. Mai dăm o pagină. Mai dăm un saving throw. The world around you is gone. You can only see those glyphs, only hear those voices. You feel claws moving in the shadows. They pull at you, dragging you closer. Hai să vedem dacă putem să citim mai departe. 20. Pe bune. Nici o șansă. Mai avem 3 încercări, dar 20 e destul de mult.
Hai să vedem și ultima zar. Da, cam asta a fost. Hai să vedem ce se întâmplă. The glyphs scream, searing your mind. You feel lost, tossed in a sea of arcane power you can neither control nor comprehend. The book snaps closed. You've seen too much. What profane knowledge is now seared inside of you you should never have known. Ok, ne-a dat o vrajă de level 3. Speak with the Dead. O avem și de la amuletă. Deci, dacă găsim o amuletă mai bună, putem să o înlocuim. Nu știu cine ar fi dat dacă reușeam cecurile în continuare. Hai să facem și staff-ul, pentru că știu că îl avem complet acum. Morning Frost. Ia să vedem ce zice Gale. Let me work my magic. Pentru el era. Hai să mergem la Blighted Village. Brisk stroll through the forest to invigorate the spirit. Need to find a way forward. I was just thinking the same thing, but less poetically. Without so much as a... Ia să vedem, avem o condiție aici. Și suntem blestemați. Dezavantaj pe cecurile de înțelepciune. Sper să putem scăpa de condiția asta. I'll give it a shot. Now for a great sword, dagger, or sickle. Ok, deci nu putem folosi decât o sabie, cuțit sau o great sword. Cum numai great sword avem, hai să vedem. Avernus awaits an offering. A candy-sweet scent wafts forth. The Sussur bark infuses the weapon from within the flames. The flames sputter away. The sword is complete. Ok, are avantajul că oferă silence țintei pe care o vom ataca. E bună, dar era mai bine dacă putea fi un arc sau o arbaletă. Hai să continuăm. Ia să vedem, n-are Gale ceva să ne scape de condiția asta? Îmi pare să aibă. Nu avem noi o poțiune, ceva? Shouldn't have wished to live in more interesting times.
Nu pare să avem. Poate un scroll, ceva? Nu. Hai să vedem, o scăpa noi de condiția asta. Nu e bine, iar s-a salvat. Iar ne batem cu ceva aici. Iar e buletul ăla. Nu avem ce să-i facem până nu iese afară. E, măcar de data asta suntem și noi primii. Another fight. Let's go. Am ratat. It's hot in here. Easy as. Nu se poate să ratăm de 2 ori la rând. Chiar îmi doream să încerc acel spell. O armură și o lopată. Another step forward. The rock under your feet juts upwards, forming a perfectly engraved tombstone with a small epitaph. In memory of Myrna, a shining light in this dark world, may you forever gaze upon the lake you loved to play in. Hai să vedem cine e îngropat aici. As you dig, you slowly expose the skeletal remains of a large dog wearing a chunky leather collar. Strange collar. It's got runes all over it. I wonder what they say. Wish I had a bag of holding. O să mergem să explorăm acest turn. Da, o să avem nevoie de o floare de asta de Sussur. Sau cel puțin 2. Era una pe aici, parcă. Uite aici. Pentru că acolo sunt niște mecanisme de-astea care trag cu magie și o să trebuiască să le anihilăm. Și nu putem altfel decât
dacă avem florile astea asupra noastră. Uite, mai sunt niște dueri care aici pe care nu i-am verificat. Să vedem ce au. Da, cred că n-au nimic. Ok. Single use. Deci e un fel de artificiu cu care putem trage în inamici. Hai să vedem cum ajunge pe partea cealaltă, că cred că trebuia să o luăm tot acolo pe jos, pe la acel lac. Cam așa cred. Let's see. Hai să mergem la lac. Ne refacem puțin la viață. Better be cautious. Scorch marks. And it's not me this time. Ok, astea sunt capcanele. Arcane Tower. E una aici. Breathe deep and move. Ok, și am anihilat una. Soldier. Never a dull moment. Parcă mai e una. Asta de aici, cred. Time to press ahead.
Că s-a dezactivat și asta. Acum e să explorăm un pic partea asta. Anything of use? Aici parcă era ceva cu cufărul ăsta. Come on, open up. E un mic ciocan. O scrisoare către Ire. Cineva o aștepta, dar ea n-a mai venit. Arcane Tower. Am fi putut încerca să intrăm și pe partea asta. Dărăm pe aici pe ciupercile astea. Coborăm aici jos și intram din subsol, cum ar fi. Da, vom intra pe aici, pe ușa principală. Bine, acum sper să putem. Better not be cursed. Wizard's Tower is a sanctum. Private place for research and respite. But as this wizard's not home, I say we take a peek. Sper să nu mai fie și alte turete de-astea care păzesc în interior, că altfel e mai greu de intrat. E culmea, chiar sunt două aici. Cred că o să trebuiască să intrăm iar prin pe partea asta, așa. Parcă undeva în subsol e un mecanism care le dezactivează. Hai să vedem. That's curious. E ceva îngropat aici. Gale și astea erau rămas în urmă. Keep a blade close. Watch your back. Have a lot on my mind. And, well, in it. Moving ahead. Pierdem 3 HP. Chiar 4.
something over there. I'm way too big. Hey, good looking. There we go. Well, hello. I applaud your taste. I've got a long road ahead. On my way. I'll take that. Mai avem aici două flori. What's that? Let's see what this does. Can't keep me out. Ia să vedem, e o carte despre copacul de Sussur. Are proprietăți antimagie. Da, știam asta deja. Nu mai știu, cred că trebuie să punem petalele acolo sau o floare. Și o să pornească cumva liftul care ne va trece de la un etaj la altul. Ia să încercăm. Trebuia pus o floare. A dezactivat și turetele, e bine. Cumva aici e o ușă secretă. O să tragem de mânerul ăsta. Doar a închis ușa.
Cred că putem sări de aici. Și apoi o mână pe partea asta. Da, să ne luăm damage. Mai mult ca sigur. Hai să vedem. Nu car la care un Misty Step parcă. Nu are Misty Step. Sigur avem o amuletă care ne oferea Misty Step. Mergem până în temple să vedem. I venture forth. All right. Ar putea să o avem echipată pe Still breathing, despite everything. pe Shadow Heart, cred. What's hiding here? Ea e ultima care a fost cu noi în party. Dar dacă tot am venit, hai să mai lăsăm niște iteme. Lăsăm acest mic ciocan, că nu ne prea ajută. Should mind my step. Nu putem scăpa de cartea asta acum. Să încercăm cu acel scroll care ne permite să zburăm. Cred că o să reușim. Sper. Nu prea avem șanse. Am mirosit vraja degeaba. Arcane lights, of course.
dacă nu mă înșel pe acolo intram într-un subsol. Uite, liftul ăsta are doar ascend, nu are și descend. Trebuie să fiu cale să putem cobora. Vedem, Gale n-are nimic. Nu prea are nici el. Come on, let's go. Uite care Carla cu Misty Step. While I'm at it. Hai să-l castăm cu Gale. Că dacă nu mă înșel, Gale are abilitatea de a învăța spelurile după ce le castează odată. With haste. Sau nu putem să o învățăm. E singura noastră șansă de a coborâ acum, așa că... Still alive. So that's progress. Never wanted the easy path. Seems simple enough. Uite că am găsit și ciuperca pentru Omelium. Staff of Arcane Blessing. Ia să vedem. 2-9. Uite și Timask Spores. More for me. Cam asta a fost top floor. Ia să încercăm pe ascend. Ok, și ne-a dus la primul nivel. Hai să urcăm mai sus. Nimic ascuns aici. O pălărie doar. Pare că ne putem urca pe ciuperca asta, dar nu văd să fie nimic interesant.
Seems like the owner was quite the literary type. Nici aici nu-i nimic. Hai să mai încercăm și pe ușa asta. Aici n-am fost. Nici aici nu-i nimic. Asta e primul nivel, unde am fi intrat dacă foloseam ușa principală. Traps, please. That chest. I can feel its magic. Am găsit ceva în acest chest, ia să vedem. Absolut nimic. It transformed. I wonder what else it can change. Chest of the mundane. Ok, se pare că dacă punem ceva în el o să transforme. Aici se transformă înapoi când îl luăm. Mistras gris. De unde au luat cizmele astea? Featherfall. O să le și echipăm noi. Cred că de aici le-am luat când am luat acele linguri și farfurii, de fapt erau cizmele alea. Pentru camp. Hai să urcăm mai sus.
ce avem aici? Un disc. Engraved githyanki disc. Să lăsăm pe Asterion în tabără și să luăm pe Lae'zel. Să vedem dacă ne poate ajuta cu discul ăla. It claims that if we infiltrate the heart of the cult that's giving out these parasites, we'll find the answers we're looking for. It gave me another gift, too. Just like it did the first time it appeared. Rather generous, if you ask me. On the one hand, you're right. On the other, don't be so wet behind the ears. Did you actually want something, or are you just here to spoil my fun? Oh, darling, I'm hurt. Well, you know where to find me. Another dream. Another order from that dubious visitor. It announced that we will find the answers we seek in the absolute cultist's lair, and offered another generous gift. A persuasive creature. It tempts us with power, expresses its admiration, its adoration. Avert your eyes whenever it appears, and do not avail yourself of this new power, no matter how alluring. You've no idea what damage it could do to us, how far into illithid madness it could drag us. Ar putea să ai dreptate, Lae'zel. Well chosen. Battles are won with swords, not mind games born of brainworms. And there will come a battle, of that I'm most certain. The one truth that fell out of the dream figure's cankered lips. It is done. Hai să luăm, să-i dăm și lui Lae'zel un coif ca lumea. Beautiful. Lethal. The Underdark is everything I thought it'd be. And this environ seems worthy of a githyanki warrior. The disc appears in your mind's eye. Lae'zel sees it too, and considers the vision. Tirsu markings. Ancient. I recognize them, but I can't make sense. No. Wait. The texts are enciphered, but I've solved the pattern. It's a story. About Orpheus. Your head buzzes in concert with Lae'zel's, but it hardly matters. Even without the connection, you'd recognize her discomfort. Githyanki writing. Every word a wheel, every letter a spoke. The most powerful texts are engraved in slate. Some Să vedem despre ce e only the vorba most cu erudite Gish can Orpheus read ăsta. them. A traitor. A dead one. Probabil era o This blasfemie text is pentru heresy. githyanki. I can hardly bear to read it, let alone speak it. It is for the best. This disc is embellished with Tirsu script. It shouldn't take much effort to decipher it. And there. From madness rises meaning. The Prince of the Comet, Part 1.
So it was that we were free from Gale shackles and turned our Hai blades să vedem, on asta e each other. povestea lui Orpheus, cred. The heavens were shattered, and one great empire was divided in two. Gith traveled to the Hells to broker help for her people, her cause. Vlaakith would have you believe Mother Gith proclaimed her our queen. Lies. Gith made no such proclamation. Vlaakith seized the Empire against the Mother's wishes. But Gith had nurtured a son, Orpheus, Prince of the Comet, the true heir. He knew Vlaakith's treachery. Orpheus rallied Gith's honor guard and declared the throne for himself. The War of the Comet had begun. All of it drivel. Gith declared Vlaakith queen of the Empire, and her own son defied her. Orpheus would have ceded control to the Gale. No one stopped me yet. Poate o să mai găsim Cursed to put my hands on și everything. alte roți dintre astea care să ne spună ce s-a întâmplat în continuare cu Orpheus. Leneor. Ea era cea care locuia în acest turn. A încercat să îmblânzească acel bulet, probabil, care l-am bătut noi. Don't mind if I do. Open up. Uite, altă roată de asta. Îi sună cu leizel. Assume nothing. Let's move. Cred că putem citi și cu caracterul nostru acele roți. Acum că avem această roată care ne permite să descifrăm ce scrie. One with the weave. Oh, enough waiting. I crave blood. Strange disc. Are these githyanki markings? Leizel might know. Ok, e același lucru pe care ne l-a spus și Swift as my Leizel. feet can carry me. Let's have a look. Wait,
Why did that strange dog collar just vibrate? Clever. Food is dispensed for anyone wearing this collar. Oh, only one serving for me, I guess. Cred că asta a fost. Hai să mai urcăm un nivel. Ok, ne-am întâlnit cu Bernard. Trebuie să avem grijă. They are from the opening stanza of a play you found in this very tower. Ce alegem pentru că o să ne atace dacă nu alegem răspunsul corect. Sincer, nu știu care e, dar prima variantă sună destul de bine. Don't get me wrong. I love poetry as much as the next wizard, but using it to command an automaton seems a bit self-indulgent to me. Cred că e prima. Ok, asta a fost. Nu se ne atace, dar o să-i atacăm noi. Perception check aici undeva. Carla că a mai rămas. Cine știe ce ar putea fi? What to do? Light on my feet. Open up. Hai să vedem, o să începem lupta. No time to rest. Facem un short rest. Luăm pe Gale, îl urcăm aici sus. Așa să nu-l vadă nimeni.
Mă ascunde pe Carla în spatele acestei armuri. Stealth mode activated. Iar noi și Leizel vom ataca pe Bernard. Hai să echipăm sabia în primul rând. Indolence breeds madness. Can't give up now. Hai să salvăm și Seems să like a vorbim good cu moment to Bernard. talk. Of course, my love. Don't be afraid, sweet girl. What can I do? Sorry. Would you like a hug? Hug. You're strong. You're stronger than you ever knew. Remember, I'm always here for you, and you will never walk this path alone. Come on as you feel, my lord, my liege. You're making me sweat. Ia să vedem cât e kilo, 40 de kilograme. Cred că putem să o aruncăm de aici. No, pentru asta trebuie să activăm frenzy. Am eșuat. Mai încercăm o dată. Bine că nu ne-a băgat în luptă. I won't give in. Hai să vedem dacă au vreo slăbiciune. Cred că la foc. Burning hands. N-a făcut mare lucru. I am fury. I am death. I will not know failure. Death is but a word away. Se duce după Gale. Eschivează Gale ca un adevărat erou. What's it gonna take? Ia să vedem.
putem să-i dăm șoc. Victory awaits. Let my name be known. Așa de unul a scăpat. Still breathing, despite everything. Cutting to the chase. Am ratat. Din nou. No! Death can't have me. Not yet. Hai să-i dăm lui Carla cu So much moneda for peace. sufletului. Nu le putem despărți. My turn. Over there. Bernard nu vrea el să moară. Încă o dată. Blood comes easy these days. Time to push my luck again. Come on, Karlach. Show him who you are. All's well that ends. Well met. I am a magical projection of pare că Gale of Waterdeep. Gale a If you murit. see this manifestation, that means I have prematurely perished. However, for reasons that cannot be disclosed, it is of vital importance that my death be remedied at your earliest convenience. You may rest assured that I do not speak out of self-preservation alone. Many lives depend on my return to the living
within the span of 2 days. I trust I've made myself clear. I have upon my deceased person a magical item that can accomplish my return. But such is the value and rarity that it is protected by a multi-layered security protocol. I will now explain the protocol. Ia să vedem ce protocol are Gale, ca să Is to poată fi retrieve from my reînviat. person a pouch I wear over my heart. Era clar. Next, you must unthread the purple seam that seals it in a counterclockwise fashion. Deci Do firul not touch any mov other colored strand. anti-orar. Trebuie să-l Inside the pouch, you'll desfacem. find a folded letter and a tiny flute. Unfold the letter and note the markings in the top and bottom corners. Trebuie să These are the citim notes you will scrisoarea. need to play. Trească să cântăm notele de pe play the notes in acea... correct order, clockwise this time. Upon completion of the tune, a magma method will appear, Trebuie să cântăm which notele will pose de the pe acea following question. scrisoare în ordinea acelui jasornic, începând din colțul dreapta jos. The answer is Apoi trebuie să-i dăm Casicakaș răspunsul acelui Memphit. Sper să nu uit ceva, da. Words will now appear on the letter's surface, effectively turning the letter into a scroll of true resurrection. Use it to bring me back to life. Ia să vedem, parcă ne punea să și repetăm ca să nu uităm. Excellent. Now repeat my instructions back to me, please. In that case, this will be an easy exercise. Step 1. And next. Right. You then have access to the letter and the flute. Go on. Remember to play them clockwise. And after that? Correct. But pay attention to the trap part. Ch is back of the throat. And so we have gone through the necessary steps again. It is gratifying to see your memory does not fail you. Best of luck with the protocol. May my cold, dead hands soon be refilled with the warmth of life so they can shake yours in gratitude. Hai să vedem Gale. Luăm acest pouch. Let's move. Hai să-l deschidem. Unde s-a dus? Uite-l aici. The pouch is sealed with Trebuie să ne differently mișcăm de colored lângă strands of Gale, că ne thread. dă necrotic damage. Deci, pull the purple thread, asta e. As the purple thread becomes undone, the pouch opens to reveal a letter and flute inside. Să citim scrisoarea. Mai citim o dată scrisoarea. Deci D-E-A-D. Dead. Asta trebuie să cântăm. This is the flute Gale kept on his person. A faint magical aura envelops its wooden surface. The flute awaits with bated breath.
Iskcha cisnaga. Cred că ăsta era răspunsul. Zum. Mulțumesc. Deși mulțumește. E băiat de treabă. Tinu Franța Mansra Gale. No time to rest. Hai să vorbim acum cu el. My word, you did it! Oh, it's good to be alive. My hands are still cold, so that handshake will have to wait, but in the meantime... Thank you. Oh... It's a relief to be back on beautiful Faerûn. The dreariness of the fugue plane oppresses one's soul so very quickly. Now, I believe adventure awaits. Or misadventure, perhaps. Shall we? Hai să vedem ce am luat de la aceste armuri. What's inside? Cred că doar Bernard are ceva interesant. O cheie. Și această arbaletă sau alebardă, pardon, sau suliță. Ia să o echipăm noi să vedem. Patru 18 și șansă de a da stun. De fapt, nu. Noi vom primi stun, cred. O să vedem. Cam atât cu acest episod. O să încheiem aici. Mulțumesc tuturor celor care au rămas până la final. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să lăsați și voi un like, un subscribe. Eu am fost Mr. M și ne auzim data viitoare.